Acum la kilometrul zero al celebrității, la Hollywood, acolo unde locuiește unul dintre cei mai apreciați chirurgi cardiologi din America. Este român, e prieten cu toate starurile din Los Angeles, cum ați văzut ceva mai devreme. Joacă tenis cu Bill Gates. Doctorul Alexandru Mărmureanu este acum în direct cu noi să ne spună cum a fost afectat de pandemia aceasta orașul stelelor, Hollywoodul. Așa că, domnule doctor, bună dimineața, cred că, nu? Bună dimineața! E 6. Orașul este foarte, foarte gol. Deci americanii au înțeles nevoia de carantină. Un oraș gol. New Yorkul este zona cea mai afectată în această perioadă. Este relativ pustiu. Adică în afară de doctori, polițiști, cum se spune, pompieri și business-urile, deci magazinele care trebuie să fie deschise pentru a ajuta populația, marea majoritate de oameni nu merg la lucru. Deci este închis, este un fel de carantină semi-obligatorie. Dumneavoastră, de obicei, la ora asta vă treziți pentru a merge la serviciu, nu? Da, eu mă trezesc în jur de 6 dimineața, merg la serviciu în jur de 6:30-7, lucrez la câteva spitale, fac chirurgie pe inimă și pe plămâni. Mai puțină chirurgie, cum se numește, cazuri normale. Deci avem foarte multe cazuri COVID, coronavirus, care au probleme cu plămânii. Sunt persoane pe care și dumneavoastră le operați și sunt infectate cu COVID-19, nu? Pe cei care operăm nu sunt infectați. Cei infectați trebuie, cum se numește, intubați, adică puși pe respiratoare, cum se numește în românește, și folosim o mașină care se numește ECMO, care de fapt este o mașină în momentul în care ventilatoarele nu mai fac față. Noi folosim această mașină ca să ajută oamenii să respire, de fapt. Vreau să vă întreb ceva, văzând ce se întâmplă la nivel mondial. Los Angeles e pregătit pentru toată această nebunie, pentru toată această pandemie? Nu cred că niciun oraș de lume este foarte pregătit. Adică toată lumea, inclusiv ce vedeți se întâmplă în Italia, în New York, sunt un pic în urmă. În urmă, adică în spate. Virusul e un pic înainte și este un pic mai complicat la momentul actual. Ce pot să vă spun? Totul merge relativ bine pentru că ne putem descurca cu cazurile care le avem deocamdată. Dar dacă într-o săptămână, 2 luni, cazurile se triplează, să fie mult mai complicat. Vă e teamă pentru dumneavoastră, pentru familia dumneavoastră? Eu le spun, nu mi-e teamă deloc. Eu am un saying, cum se numește, un fel de motto. Always concerned, never afraid. Adică tot timpul sunt îngrijorat, dar nu mi-e frică niciodată. Bineînțeles, toată lumea trebuie să fie îngrijorată și să, cum se spune, să lucreze efectiv și cu grijă, pentru că virusul este un dușman invizibil. Nu vrei să infectezi pacienți, familie, alți doctori, dar n-ai de ales. Adică asta e situația, trebuie echipamente de protecție foarte bune, trebuie lumea să învețe să le poarte, să se îmbrace, să se dezbrace, pentru că majoritatea problemelor se întâmplă când le schimbă, se dezbracă sau din acest echipament și mergem înainte. Știți ce vreau să vă întreb, pentru că am văzut în timp ce vorbiți cu noi imagini care urează pe ecran și știu că jucați tenis cu Bill Gates. Bill Gates este unul dintre oamenii care în urmă cu 5 ani la o conferință spunea cât de aproape este o pandemie mondială și vreau să vă întreb ce mai face Bill Gates, e îngrijorat în perioada asta? Toată lumea e îngrijorată, dar toată lumea s-au ascuns. Adică aici se numește, e un ordin să stai acasă și ei stau acasă. Toată lumea este, cum se numește, blindată în casele lor, în apartamente. Lumea nu mai iese. În primul rând că americanii au închis absolut tot. Deci nu mai există restaurante, discoteci, era pe vremuri, deci Hollywood este absolut gol. Nu poți să te duci niciunde. Au închis terenul de tenis, cluburi, tot ce puteți să vă imaginați.
Și încă o dată le e frică pentru că foarte mulți actori au luat COVID-19. Tom Hanks, soția lui, da, sunt bine acum. Foarte mult și asta s-a dat de știință și lumea a aflat și atunci, mă rog, sunt foarte îngrijorați. Da, spuneți-mi, Bill Gates ce mai zice? El este foarte îngrijorat pentru că Trump a făcut câteva chestii bune și câteva chestii mai puțin bune. În sensul că inițial au blocat toată activitatea și în momentul în care cazurile au început să crească și ne-am devenit foarte, foarte ocupați în spital, Trump s-a hotărât să încerce să deschidă economia pentru că, mă rog, foarte multă lume șomează și n-au de lucru. Și atunci a ieșit un pic de scandal, pentru că lumea n-a hotărât că este pasul cel mai drept. Și Bill Gates este unul dintre acești oameni care a fost foarte vocal și a ieșit, cum zic românii, a ieșit la înaintare să spună că Trump n-are dreptate. Și, mă rog, Bill Gates a avut dreptate, au făcut ce a zis el și nu ce a făcut Trump. Deci economia este încă închisă. Am văzut fotografii pe care le văd și cei de acasă. Sunteți de pe contul noastră de Instagram, e un cont pe care l-avem și noi afișat pe ecran. E și pagina de Facebook unde prietenii din România vă pot urmări. Pe Instagram alexander.radu și pe Facebook la fel, nu? De fapt, Alexander e o linie jos, nu mai știu cum se numește. Underline acolo, da, underscore. Așa, underline. Eu am plecat de 30 de ani și îmi cer scuze pentru greșeli de exprimare. Am foarte mulți prieteni în România și sunt încă o dată foarte uimit de spiritul de familie a românilor. Am primit telefoane am crescut la Băile Govora, părinții mei erau doctori acolo, primarul Mihai Matescu m-a sunat să vadă ce fac. Adică chestii inimaginabile. Consulul român din Los Angeles, Cosmin Dumitrescu m-a sunat, deci să vadă dacă totul e în regulă. Românii au chestia asta, sentiment de familie care este ceva inimaginabil. Și eu sunt mândru că sunt român și încă o dată sunt parte din acest, cum să spun, popor care aduce sentiment de familie și ne ajutăm și cu cea mai mare plăcere, dacă pot să ajut, sunt disponibil. Greta, dacă toți sunteți disponibili să ajutați, colega mea vă întreabă dacă aveți numărul de telefon al lui Brad Pitt sau al lui DiCaprio, că am văzut poza cu DiCaprio. Le-am pe amândouă, dar le spuneți și lui Greta că ei sunt amândoi indisponibili la ora actuală. Deci, da, știți cum e, nu se știe niciodată, e o vorbă românească. Niciodată să nu spui niciodată, mă rog. Românească, da. Nu știi țin minte, nu știi de unde sare iepurile, dar deocamdată nu sare de niciunde. Vă pot garanta că este pauză totală. Domn doctor, dați-ne speranță, n-au văzut iepurii, n-au văzut-o pe Greta, că nu știți ce ar fi. Păi, eu am crezut că o ziceți de Greta care are chestia cu environmentul. Nu, domn doctor, am încercat să mai ne destindem puțin. Avem noi o Greta noastră care este Greta. Spuneți lui Greta că eu mă ocup personal de prezentare. Da, vă rugăm să știți că aveți ce prezenta. Da, nu v-am auzit. O să aveți ce prezenta și o să vedeți mâine în reluare sau când se termină emisiunea, o să găsiți înregistrarea și o să vedeți. Vă salută și Greta. Spuneți lui Greta salutări și spuneți-i că o invităm la prima petrecere când o să sărbătorim victoria împotriva COVID-19. Doamne ajută, așa să fie. Mă bucur tare mult că vorbesc cu un oltean de-al meu, pentru că și eu sunt din Târgu Jiu. Dumneavoastră ați mers mai departe, ați ajuns la Hollywood. Părinții mei, mama mea e din Târgu Jiu. Eu am avut bunici la Târgu Jiu, încă unchiul meu stă la Târgu Jiu și oraș foarte frumos. Mergeam cu bicicleta prin parc pe acolo. Mai aveți pe cineva în țară? Sora mea e doctoriță la Paris. Nu mai am foarte multe rude apropiate, dar încă o dată am foarte, foarte mulți prieteni în România și tot timpul mă întorc cu plăcere. Și vreau să le spun salutări la toți prietenii mei și vreau să vă mulțumesc pentru invitația dumneavoastră la acest show care am văzut că este foarte, foarte bun.
Mulțumim mult de tot. Încercăm să-i facem pe oameni să zâmbească în această perioadă, să uite de probleme. Încercăm să-i ținem informați cu tot ceea ce se întâmplă și să le arătăm oamenilor de acasă, oameni frumoase, povești ale românilor din toată lumea. Mulțumesc foarte mult, faceți o treabă foarte bună. Este un show extraordinar. Până pentru data viitoare. Toate cele bune. Vă mulțumim mult de tot. Acum 30 de ani ați plecat în America, nu? Acum 30 de ani. Câți bani aveați la dumneavoastră? Nu v-am auzit, ce ziceți? Câți bani aveați când ați plecat în America, în buzunar? Foarte puțin, foarte puțin. Adică abia aveați de un sandwich? Un sandwich și Coca-Cola. Aha. Perfect. Și ați ajuns să fiți unul dintre cei mai respectați medici, chirurgi din America. Foarte tare povestea noastră. Mulțumesc! Știți cum e muncă foarte multă și încă o dată vreau să dau credit doctorilor din România și Facultății Medicină din România, de la Craiova. Și încă o dată, părinții mei erau medici la Gobor, am crescut în familie de medicină și școala de medicină din România. M-au ajutat foarte mult educația din România și încă o dată vreau să fie chestia asta clară. Să aveți o salutări și fiicei dumneavoastră și băiatului. Știu că aveți un băiat care e în Marina Statelor Unite, nu? Și o fiică care este ofițer naval. Da. Și fia mea lucrează acum, ea a fost fotbalistă și un pic a jucat și la echipa națională a României, care este o echipă extraordinar de bună cu oameni extraordinari. Am fost foarte entuziasmat. Vă mulțumim mult de tot și dacă mai vorbiți cu Kim Kardashian, cu ceva, am un prieten aici, Ciucă, care vrea să le salute pe surori. E băiat singur aici, dar e în regulă. Tot Oltean și Păi atunci trebuie să fie invitat la petrecere, să-l aducă Greta. Să exact. vină cu Greta. Gata, nu vă spărați, mai putem să trecem 2-3 pe listă? Păi știi cum facem ca în Hollywood? O să fie Greta plus 3. Greta și prietenii ei. O punem pe Greta pe listă și atunci ea poate să mai ducă încă 3-4. Perfect, vă mulțumim mult de tot, domnule doctor. Ne plac oamenii așa pozitivi și oameni care au reușit. Aveți grijă de sănătate și aveți grijă de dumneavoastră. Numai bine și dumneavoastră, mulțumesc mult de invitație și vreau să ne vedem în viitor, da? Venim, nu e greșit, când dă drumul la avion, venim la Hollywood. Stați liniștit, vă căutăm noi. Salutări și la telespectatorilor dumneavoastră, numai bine! Mulțumim mult!